Bună! Astăzi o să vă arăt un colet. Am primit un cadou foarte frumos, de care mă bucur foarte mult. Pe un grup de pe Facebook cu cărți am hotărât să facem un blind de vară. Ne trimitem cărți și cadouri. Știm la cine trimitem, dar nu știm de la cine primim. Mă bucur foarte mult că am reușit să particip și eu la acest schimb de cadouri. Nu aveam de gând să filmez, dar sincer, când am văzut cât de frumos arată acest colet și cât de frumos este împachetat, nu m-am putut abține. O să postez clipul și pe grup, dar o să-l pun și aici pe YouTube. Așa arată un bilețel pe care l-am primit. Grupul despre cărți, despre oameni, este cel mai frumos grup despre cărți. Asta este părerea mea și mă bucur foarte mult că fac parte din acest grup. Am primit coletul de la pătrăuța Alexandra Adina și îți mulțumesc din suflet pentru tot ce mi-ai trimis. Arată foarte bine acest colet. Am și foarte mari emoții, sincer, pentru că nu mă așteptam să arate chiar atât de drăguț. Aici a pus câteva fundițe care arată foarte drăguț. Sper să puteți vedea. Să mă scuzați dacă mai vorbesc prostii sau greșesc, dar v-am zis, sunt foarte emoționată. Mi-a pus și material din ăsta care arată foarte drăguț. Și acum o să văd ce este pe aici. Spatulă din asta pentru prăjituri care arată foarte drăguț. Uitați ce frumoasă este. Chiar e superbă și îți mulțumesc mult pentru ea. A și împachetat produsele. Aici am primit un pix. Eu chiar am foarte multe pixuri. Am o colecție de pixuri. Și o să desfac primul pachetel. O să desfac eu și după aia vă arăt ce este pentru că mi este mai ușor așa. Am primit aici un pix care arată foarte, foarte drăguț. Scrie pe el trăiește cu bucurie. Wow, ce super e! Chiar îmi place foarte, foarte mult. Așa arată. Foarte frumos arată. Da, mulțumesc mult și pentru el. Cred că o să mulțumesc la fiecare produs în parte. Eu mă bucur foarte mult de orice primesc, pentru că știu că totul este pus cu drag în colet. Aici am primit o ciocolată cu alune întregi. Îmi place ciocolata cu alune foarte mult. Mulțumesc pentru ea. Aici am un alt pachetel, să văd dacă pot să deschid în fața camerei, dar e foarte bine sigilat, după cum vedeți, așa că desfac și vă arăt. Dacă vă place să citiți și vă plac cărțile, puteți și voi să intrați în grup, pentru că este un grup foarte, foarte frumos. Aici am primit o lumânare care miroase și foarte drăguță, așa în formă de inimioară. E foarte, foarte drăguță. Mulțumesc mult! O să desfac pachetelul ăsta și o să vă arăt ce este în el. Aici am primit o cremă de mâini de la Avon cu coacăze și zmeură. Zmeura este fructul meu preferat. Îmi place foarte mult. Îmi place foarte mult cum miroase această cremă de la Avon. Mulțumesc mult și pentru ea. O să deschid pachetelul acesta, unde sunt mai multe produse, se simte, cred că sunt bombonele. Da, am primit un pachet plin cu bomboane, foarte multe bomboane de fructe. Super fain, mulțumesc. Așa, o să deschid acest pachetel. Un gel de duș de la Fa cu pepene și Lang in Lang la 400 de mililitri. Are un miros super fain. Mie îmi plac mult gelurile de duș de la Fa. Nu am încercat niciodată acesta cu pepene și Lang in Lang, dar îmi place mirosul foarte mult. L-am încercat să văd cum miroase și e super, super fain.
Acum deschid un pachetel mai mare. Aici am primit un set de două căni cu inimioare care arată superb. Îmi plac foarte mult. Eu chiar am o colecție cu căni primite. Deci toate cănile pe care le am în acea colecție sunt primite de prin swap-uri de ziua mea și acum încă două la colecție. Îți mulțumesc foarte mult pentru ele, Alexandra. Sunt foarte drăguțe. Chiar îmi plac foarte mult. Pot să zic că am fost norocoasă că te-am nimerit pe tine pentru că mi-ai pus produse foarte frumoase. Sunt foarte bucuroasă pentru tot ce am primit. Sper că ți dai și tu seama dacă o să urmărești acest clip. În următorul pachet am găsit această loțiune de corp, tot de la Avon, tot din aceeași gamă cu crema de mâini. Smeură și coacăze, deci parcă mă cunoște așa bine, mai nimerit cu cănile, pentru că am zis, am o colecție. Smeura este fructul meu preferat, deci m-ai nimerit foarte bine. Îmi plac și lumânările foarte mult, ciocolata cu alune, deci da. Aici mai am o sacoșă care arată superb. Nu știu cum să reușesc să vă arăt, să vedeți. Stați, o să ridic telefonul. Așa arată, e superbă, foarte frumos arată, așa de vară. Asta era și ideea, să facem un plin de vară cu produse care se potrivesc vara și sacoșica asta este super, super drăguță. Și au mai rămas doar cărțile, văd că sunt 3 cărți. Bineînțeles că de astea sunt cel mai curioasă pentru că îmi plac foarte mult cărțile, îmi place foarte mult să citesc. După cum ați văzut, au fost și legate cu o panglică foarte drăguță, deci m-a impresionat maxim cu coletul ăsta, sincer îți spun. Și o să desfac prima carte. Nu știu cum să încerc să desfac, nu pot să desfac la cameră, din păcate. Dar vă arăt și vouă imediat. Wow! Am desfăcut așa cu spatele, dar îmi dau seama ce carte este, pentru că este de pe lista mea de dorințe. Bineînțeles că tu te-ai uitat la lista mea de dorințe și ai văzut cartea. Este Bucătăria sclavilor. Este o carte pe care mi-o doresc de mult timp, dar eu nu am mai găsit-o. Nu știu de unde ai cumpărat-o tu. Eu tot m-am uitat pe net și nu am găsit să o comand. Deci sunt foarte fericită și abia aștept să o citesc pentru că îmi doresc cartea asta de mult timp. Următoarea carte, să văd dacă pot totuși să desfac împreună cu voi. Da, acolo unde cântă racii, încă o carte care este pe lista mea de dorințe. Eu am pe Facebook un album unde mi-am trecut toate cărțile pe care mi le doresc și bineînțeles că Alexandra a fost atât de drăguță încât s-a uitat la acel album și mi-a luat cărți de acolo. Deci n-are rost. Mi-ai făcut ziua foarte frumoasă, să știi, Alexandra. Acolo unde cântă racii este încă o carte pe care eu mi-o doream foarte mult și acum o am și pe ea. Și cea de-a treia carte, oricum deja sunt fericită, pot să fie orice. Promisiunea, și aceasta este din albumul cu cărțile pe care eu mi le doresc. Da, deci super, chiar îți mulțumesc din suflet pentru tot. Așa arată toate cadourile pe care le-am primit. Sunt foarte fericită, v-am zis, îmi place foarte mult tot ce am primit. Alexandra, îți mulțumesc încă o dată din suflet pentru tot. Chiar dacă nu mă cunoști, nu ne cunoaștem una pe cealaltă, tu, nu știu, pur și simplu ai trimis un colet așa pe sufletul meu, parcă ai știut ce-mi place. Îți mulțumesc din suflet. Sper să ne înțelegem și să rămânem prietene, pentru că ești o persoană minunată. Să trimiți un astfel de colet la o persoană pe care nici măcar nu o cunoști. Da, îți mulțumesc foarte mult. Vă mulțumesc și vouă pentru vizualizare. Vă pup și vă doresc numai bine. Pa, pa!